Salutare tuturor! În luna iulie, aproape toate corpurile astrale vor avea o influență echilibrată între bine și rău, cu excepția planetei Marte, gestionarea voinței și energiei noastre, care, în prima jumătate a intervalului, va avea un tranzit pozitiv și ne va ajuta din plin. În schimb, în a doua jumătate a lunii, această planetă va trece la un parcurs malefic, ce ne va canaliza energia în direcții negative. Sau vom fi peste măsură de nervoși, sau vom fi total lipsiți de energie. Dar să vedem pentru fiecare semn zodiacal care sunt sectoarele de viață influențate pozitiv în prima jumătate a lunii și care sunt influențate negativ în a doua parte a intervalului. Berbec, prin decizii rapide și hotărâte în prima jumătate a lunii vei rezolva mai multe probleme din cadrul căminului, cu efecte benefice pentru toată familia. Cu toate acestea, în a doua parte a lunii, dacă te vei lăsa condus de ambiții nu prea bine gândite, vei face nejustificat rău cuiva din jurul tău. Dar nu vei face nimic altceva decât să-ți încarci nota de plată pentru faptele rele din această viață, care va deveni scadentă cândva în viitor, când destinul îți va aduce conjuncturi de viață total nefavorabile. Realizarea lunii va fi dobândirea unui obiect de valoare sau unei sume de bani considerabile provenind din alte surse decât munca ta sau de la alte persoane. Taur. În prima parte a lunii îți vei concentra toată energia și toate resursele pentru a rezolva o problemă de sănătate care te tot supără. Și cu răbdare și perseverență totul se va termina cu bine. În altă ordine de idei, în a doua jumătate a lunii, prin anumite fapte rele sau prin lipsa unora bune, vei activa karma ta negativă sau, mai bine zis, vei declanșa plata pentru anumite fapte rele din viețile tale anterioare și vei trece astfel prin conjuncturi de viață mai nefavorabile. Evenimentul lunii va fi legat de partenerul de viață și de relația de cuplu, dar mai sunt și cazuri care nu au partener de lungă vreme. Asta deoarece au de îndeplinit misiuni de viață mai importante, iar o relație i-ar îndepărta de îndeplinirea acestor misiuni. Gemeni, printr-un spirit plin de inițiativă, vei reuși în prima parte a lunii să obții anumite acte sau aprobări oficiale. Peste tot ți se vor deschide ușile, vei fi sprijinit în rezolvarea acestor chestiuni. Pe de altă parte, în a doua jumătate a lunii este posibil să fii cuprins de o lene cronică sau de o lipsă totală de interes pentru muncă și astfel vei avea în viitor unele probleme în planul carierei tale profesionale. Evenimentul central al lunii va fi un act de bine pe care vei avea de ales dacă îl faci sau nu. În funcție de alegerea pe care o vei face, destinul îți va aduce cândva în viitor conjuncturi pozitive sau negative, pentru că totul se întoarce. Rac. Energia și vitalitatea prezentă în toate acțiunile tale în prima jumătate a lunii îi voi face pe cei din jurul tău să te admire și în același timp să te sprijine în lucrurile bune pe care le-ai de făcut. Chiar și așa, dacă în a doua jumătate a lunii vei avea o atitudine agresivă acasă cu anumiți membri ai familiei, consecințele vor fi total nefaste asupra bunului mers al vieții din cadrul căminului familial. Realizarea lunii va consta în dobândirea unui câștig material considerabil obținut prin propriile tale forțe, fiind vorba de o sumă de bani sau un obiect de valoare. Leu, puternica ta dorință de a reuși în viață îl va determina în prima jumătate a lunii pe partenerul tău de viață să fie alături de tine trup și suflet, în tot ce dorești să faci. Astfel, relația de cuplu va merge foarte bine în această perioadă. Dincolo de asta, prin asumarea unor riscuri inutile, în a doua parte a lunii te vei confrunta cu unele probleme de sănătate mai greu de rezolvat. Evenimentul lunii va fi o mare realizare, un progres substanțial într-un capitol de viață important pentru împlinirea destinului tău. Fecioară, printr-o exemplară concentrare, vei reuși în prima parte a lunii să recuperezi o datorie mai veche, o despăgubire de la asigurări sau alte sume provenind din alte surse decât munca ta sau de la alte persoane. În alt context, atitudinea ta plină de ieșiri nervoase nejustificate îi va face pe cei din jurul tău în a doua jumătate a lunii să nu mai aibă o părere prea bună despre tine și să nu te sprijine sub nicio formă, chiar dacă vei avea mare nevoie. Realizarea lunii va consta în activarea karmei tale pozitive, adică te vei bucura de conjuncturi de viață favorabile, urmarea unor fapte bune pe care le vei face sau prin evitarea unor rele. Balanță. Prin capacitatea ta de a fi un exemplu pentru cei din jurul tău, prin fapte bune pe care le vei face, vei declanșa în prima jumătate a lunii conjuncturi favorabile în anumite sectoare de viață, totul datorită activării karmei tale pozitive. Sau mai bine zis, vei beneficia de o răsplată pentru faptele tale bune din viețile anterioare, continuate în această viață. În altă ordine de idei, din cauza unor decizii pripite și nu prea bine gândite, nu vei reuși în a doua parte a lunii să pleci într-o excursie sau să mergi la o mare petrecere. Dar dacă totuși vei reuși, nu te vei simți deloc bine și nu te vei distra absolut deloc. Evenimentul lunii va fi o realizare legată de căminul familial sau de un membru al familiei.
Scorpion, datorită puternicei încrederi în propriile tale forțe și în ciuda obstacolelor întâmpinate, vei reuși în prima parte a lunii să mergi la o petrecere sau într-un voiaj de plăcere și te vei distra de minune și te vei simți foarte bine. Totuși, conflictele încărcate de orgolii egoiste pe care le vei avea în a doua jumătate a lunii cu partenerul de viață vor duce la răcirea considerabilă a relației de cuplu. Realizarea lunii va fi legată de un important progres în plan profesional. Vei avea mari șanse pentru ascensiune pe un post mai bun la locul tău de muncă. Săgetător, perseverența pe care o vei avea în îndeplinirea anumitor obiective îți va aduce în prima jumătate a lunii o creștere a veniturilor obținute din munca și efortul tău personal. Cu toate acestea, în a doua parte a lunii, din cauza unei lipse cronice de concentrare și a unei stări nemotivate de irascibilitate, vei înregistra o nereușită în privința unui obiectiv la care tu ții foarte mult. Evenimentul lunii va fi plecarea ta într-un voiaj de plăcere sau participarea ta la o mare petrecere. Evenimente unde te vei distra peste așteptări. Capricorn, capacitatea ta de a avea răbdare și curajul tău deosebit în fața unor obstacole îți vor aduce în prima parte a lunii o mare realizare într-un domeniu important pentru împlinirea planului tău de destin. Pe de altă parte, unele vești proaste pe care le vei primi te vor aduce într-o stare plină de nervi și poți face mai multe greșeli față de anumite persoane. Greșeli care vor aduce consecințe negative mai târziu în viață. Realizarea lunii va consta în rezolvarea unei probleme de sănătate care te supără de ceva timp. Vărsător, vei da dovadă de o voință neclintită în prima jumătate a lunii și vei depune un efort peste limitele tale personale pentru a ajuta pe cineva din jurul tău să evolueze în viață sau să iasă dintr-o situație dificilă. Iar pentru această faptă bună, dacă vei alege să o faci, destinul îți va aduce ca răsplată cândva în viitor mai multe conjuncturi de viață favorabile sau ieșiri din situații dificile. Dincolo de asta, în a doua parte a lunii, dacă vei avea o atitudine impulsivă cu cineva din jurul tău, bugetul tău se va destabiliza, deoarece o sumă de bani provenind cumva de la alte persoane nu va mai ajunge la tine. Reușita principală a lunii va fi obținerea unor documente sau aprobări oficiale de care ai mare nevoie. Pești, printr-o puternică dorință de a reuși și prin capacitatea ta de a avea răbdare, în prima jumătate a lunii vei obține o mică, dar importantă victorie în planul carierei tale profesionale. Chiar și așa, în a doua jumătate a lunii, dacă te vei grăbi nejustificat sau vei avea o atitudine imprudentă, vei înregistra mai multe pierderi materiale care îți vor destabiliza semnificativ bugetul. Evenimentul lunii va fi legat de un sprijin consistent de care vei beneficia din partea unor persoane din jurul tău, asta dacă vei reuși să le câștigi simpatia și încrederea. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui, căci viitorul nu a fost hotărât dinainte.